Bună tuturor! Bine ați revenit pe canalul meu și vă mulțumesc că mă urmăriți! În acest videoclip îmi propun să rog îngerașii noștri, ghizii noștri, ghizii voștri spirituali să ne ofere o continuare, câteva detalii în plus, câteva informații în plus pe care simt ei să le ofere acelor persoane care au urmărit videoclipul Acea relație karmică ți-a furat tot ce aveai mai bun și frumos. Voi lăsa descrierea, linkul către acel videoclip în descrierea acestui videoclip. Veți vedea aici undeva într-un colț o notificare pentru a găsi acel videoclip pentru persoanele care n-au apucat să îl urmărească. Haideți să vedem ce simt ghizii că este important să vă transmită ca o continuare a acelei tematici apărute în acel videoclip. Sunt multe detalii. Aceasta a vrut să se așeze aici, să fie mai înainte. Aș mai vrea aici puține detalii și aici. Cine este această energie? Simt cine este. Această energie este legată, conectată cu energia persoanei tale dragi. Persoana cu care ai avut acea relație karmică. Dar aș vrea puțin mai multe detalii aici. Simt să ne oferiți puțin mai multe detalii legate de această energie. Mulțumim! Și aici, aceasta este legătura dintre voi, care a pornit sau se simțea ca o legătură de suflet, de suflete pereche. Aceasta a fost senzația pe care ai avut-o mult timp, dar de fapt nu este. Această carte, prin această imagine răsturnată, ghizii doresc să îți confirme senzația mai puternică pe care ai început să o ai în ultima vreme și intensitatea ei crește pe măsură ce cauți să gestionezi mai bine situația și cu ce ai rămas tu emoțional vorbind, rănile cu care ai rămas tu din punct de vedere emoțional din această relație, în urma acestei relații, pe măsură ce cauți să gestionezi și lucrezi la aceste vindecări, tot mai mult și tot mai mult îți crește senzația că această relație de fapt nu era una de suflet pereche, așa cum părea, ci era o relație karmică, așa cum a apărut și în acel prim videoclip, o relație din care era important să pleci cu
anumite informații și lecții importante. Era nevoie să experimentezi aceste situații pentru a extrage foarte multă înțelepciune și creștere spirituală. Așadar, deși această relație nu este una de suflete pereche, așa cum părea, ci o relație karmică, această relație a fost, este, va rămâne o relație importantă pentru evoluția ta spirituală. Și aici este vorba despre persoana dragă și ceea ce aud este că nu simți să ai foarte multe informații despre această persoană, pentru că ceea ce cauți tu acum este să te detașezi. Aceasta este cartea de la baza pachetului și ești tu care cauți soluții, cum să ieși din toată tulburarea interioară și din tot haosul exterior în viața ta pe care această relație l-a creat. Persoana ta dragă, despre care nu vrei foarte multe informații, asta este ce simt că transmiți prin energia ta, se află în acest blocaj. Este prinsă în această negativitate, toxicitate. Sunt acolo lucruri care țin persoana ta blocată acolo unde este, într-un mod toxic, manipulator. Persoana ta e, după cum se vede și pe figura acestui personaj, poate fi energie feminină sau masculină, da? Așa cum și tu poți fi energie feminină sau masculină, și această persoană care reprezintă partea a treia, da? Din triunghiul vostru, poate fi energie feminină sau masculină. Dar pe cum se vede pe fața acestui personaj, această îndrăgire, această crispare, încordare, aceasta este starea interioară și chiar și exterioară, manifestată la exterior, a persoanei tale dragi din această relație, care încearcă, își dorește și ar dori să poată ieși din acest blocaj, însă forțe, aud, malefice, nu doar negative, malefice, malevolente, adică doritoare de rău, țin foarte bine, e afundată, vedeți, până la brâu, persoana, metaforic vorbind, în aceste încrengături ale forței malefice care se străduiește, această forță malefică se străduiește să țină persoana ta acolo. Este vorba pentru a se elibera de aici, din aceste toxicități, acest mediu energetic deosebit de nociv, va fi nevoie de o forță nu exterioară, nu brută, ci o forță interioară de proporții
uriașe ca să poată ieși. Asta în caz că te întrebai dacă va putea ieși persoana ta dragă și răspunsul este că orice este posibil, acesta e răspunsul ghizilor, inclusiv eliberarea persoanei tale dragi din această încrengătură nocivă și toxică, malefică, orice este posibil, însă dacă se va elibera, va fi foarte greu. Va fi nevoie de o forță interioară uriașă. Aici am desfăcut puțin cărțile care au venit ca și detalii în plus legate de acea persoană a treia din trioul vostru, persoana cu care este momentan în relație persoana ta dragă, acolo unde este prinsă persoana ta dragă în această relație. Câteva detalii despre această persoană. Această persoană are o gândire mai mult imatură decât matură. Ocupă goală de sentimente, nu are sentimente, are chakra inimii blocată, închisă. Este o persoană injustă care luptă în mod injust pentru perpetuarea a multor nedreptăți. Asta este ce aud. Voi interpretați cum simțiți că rezonați, nu faceți să se potrivească. În multe situații am simțit și în acel videoclip și aceeași senzație se repetă și aici, că voi cunoașteți multe detalii, poate le cunoașteți la nivelurile intuitive, le intuiți, le simțiți interior, sau pur și simplu ați avut diverse dovezi confirmări de-a lungul timpului legate de diverse informații referitoare la această persoană și da, simt că veți simți care sunt informațiile care se potrivesc situației și de ce totuși aceste informații, la ce te ajută pe tine să știi aceste informații despre această persoană. Pentru că această persoană, aud, este important ca tu să cunoști informații despre această persoană. Dacă nu era important ca tu să cunoști aceste informații, aceste informații nu ar fi apărut, nu ar fi fost oferite de către ghizii tăi spirituali, însă este important pentru tine să cunoști aceste informații care vin acum în atenția ta. Mă mănâncă nasul. Atunci când te mănâncă nasul, așa se spune la noi în România, că te cerți cu cineva. Există aici un conflict. Conflictul aproape că nu mai este între tine și persoana ta dragă. Există un conflict. Nu, e o diferență. Ghizii doresc să marcheze această diferență. Nu între tine și această persoană cu care este implicată în relație persoana ta dragă, nu între tine și această persoană există un conflict
între această persoană și tine. Această persoană are un conflict cu tine. Această persoană, atunci când se gândește la tine și se gândește foarte mult la tine, aproape că se gândește doar la tine, aproape că nu se gândește la nimeni și nimic altceva decât la tine, aud energia ta și viața ta constituie o obsesie pentru această persoană. Nu te poate scoate din minte și nu își poate retrage energia din energia ta, din câmpul tău energetic. Și aici îngerașii doresc să îți reamintească importanța protecției tale energetice. Aud, indiferent indiferent ce auzi, alege să te protejezi. În sensul că poate vei auzi diferite informații legate de protecția energetică și unele dintre ele transmit mesajul că din moment ce ai protecție divină din partea îngerilor, a lui Dumnezeu, a arhanghelilor, a ghizilor tăi spirituali, de ce ai mai avea nevoie de să te protejezi energetic și tu însuți? Și ghizii tăi spirituali, am văzut, este efectiv 16:11 pe ceasul meu în momentul acesta, o confirmare. 11 pentru mine este o confirmare că ceea ce spun așa este. Ceea ce mi-a venit ca informație, așa este. Voi singuri trageți concluziile, ghizii nu vă spun ce să gândiți, cum să gândiți, deși da, recomandarea lor este puternică acum, într-o anume direcție, în mod specific să faci acele lucruri pe care simți tu să le faci pentru a te proteja energetic în această perioadă, aud, pe o perioadă nedefinită, până când vei simți tu în interiorul tău că nu va mai fi nevoie. Deși acest mesaj este puternic și doresc să transmită că chiar și dacă ai auzi unele persoane insistând că nu e nevoie să te protejezi singur pentru că ai deja protecția divină, ghizii doresc să transmită să o faci totuși, pentru că una nu anulează pe cealaltă, protecția divină nu anulează necesitatea protecției tale personale, pe care o exerciți tu asupra ta, o creezi tu asupra ta, și nici protecția ta, faptul că îți activezi anumite scuturi energetice sau moduri de apărare energetică nu anulează protecția divină. Acesta este mesajul ghizilor, însă voi sigur exercitați liberul vostru arbitru, filtrați prin ce simțiți să faceți. Ce simțiți să faceți? Ghizii nu vă spun ce să faceți. Este vorba despre ce ar fi cel mai bine să faceți. Să luați în considerare. Însă ceea ce până la urmă faceți este întotdeauna alegerea voastră.
Și această persoană, de ce vă recomandă Ghizi această protecție pe care să o folosiți și să o activați? În orice mod simțiți voi să faceți acest lucru pe o perioadă nedefinită, pentru că mesajul este că ceea ce vedeți aici în imagine, această postură cu sabia gata să fie împlântată în ceva sau în cineva, o îndârjire, o figură foarte hotărâtă, da? Nu dă înapoi, aceasta este energia acelei persoane, îndreptată către tine. Către tine. Și acum, pentru cei care poate vă deranjează zgomotul, dați mai încet sonorul, pentru că Ghizi mi-au transmis să facem așa o curățare energetică folosind vibrațiile puternice ale sunetelor și vom face acest lucru. Perfect. Mulțumim. Persoana aceasta, nu doar că are gânduri foarte serioase, negative, legate de tine, exact cum exprimă această imagine, dar îți dorește și ce exprimă această imagine. Eventual, în unele situații, chiar face, se ocupă cu sau investește în persoane care sunt dispuse să facă diverse tehnici pentru manipularea energiei în mod negativ, adică, să le zicem pe românește, vrăji, blesteme, da? Magie neagră. În unele cazuri, nu în toate situațiile. Dar în orice caz, toate aceste lucruri le îndreaptă către tine la nivel energetic această persoană, deoarece tu și viața ta sunteți deja o obsesie pentru această persoană. Deci îți dorește acest lucru, îți dorește să nu fii, aceasta este o persoană iubită, o persoană care se bucură de multă apreciere, dacă ar fi cartea în picioare, și de stabilitate emoțională. Își dorește ca tu să fii instabil sau instabilă emoțional, să nu fii apreciat sau apreciată, iubit, iubită de nimeni. Și aici este vorba, prin această carte, ți se transmite că ce consideră că ar fi cel mai just, ce consideră această persoană că ar fi cel mai just pentru tine, este să fii așa, în această poziție, să nu ai absolut nimic, material vorbind, și să ajungi la mâna, să fii la mâna oricui ar avea dorința să-ți arunce câțiva bănuți. Tocmai de aceea, Ghizi insistă cu mesajul protejează-te energetic. Și acum mi se transmite că această parte a doua a acelui videoclip nu
nu mi-ar fi fost transmisă. Nu mi s-ar fi transmis atât de puternic imboldul de a face, chiar a face o parte a doua a acelui videoclip, dacă aceste mesaje nu ar fi fost atât de importante. Și mi se mai transmite că aceste mesaje legate de protecția ta energetică și ca tu să știi de ce anume să te și de cine anume să te protejezi, da, energetic vorbind, ele au apărut, au venit la tine, și-au dorit mesajele, da, și-au dorit să ajungă la tine într-un mod urgent chiar, deoarece tu ești, chiar ești o ființă foarte protejată din tărâmurile înalte ale conștiinței. Ești nu doar tu, ci și misiunea ta importantă aici pe pământ are protecție divină. Ai protecție, aud, divină de cel mai înalt rang. De cel mai înalt rang. Deoarece misiunea ta și vibrația ta, frecvența vibrației tale energetice, sunt de cel mai înalt rang. Este foarte important pentru tine ca tu să fii bine în continuare, pentru a materializa continuarea, desfășurarea și împlinirea acelei misiuni importante cu care ai venit tu aici pe pământ. Și ți se transmite că dacă nu știi încă, nu ești foarte sigur sau sigură că știi care mai exact este misiunea ta aici pe pământ și de ce e așa de importantă, vei afla în următoarea perioadă. Vor începe să apară tot mai multe mesaje în următoarea perioadă legate de misiunea ta. Și acum aud de la îngeraș, ascultă-ți intuiția. Și am văzut 22, este 16:22 pe ceasul meu. Materializări. 22 este secvența materializărilor prin sprijin și protecție divină și așadar vorbeam de faptul că tot mai multe mesaje legate de misiunea ta importantă și de ce este importantă misiunea ta aici pe pământ îți vor apărea și avem 22 pe ceas. E încă 20, suntem încă în minutul acela, 22. Așadar, o foarte puternică, pregnantă confirmare a faptului că vei primi aceste mesaje pentru aceia sau acelea dintre voi care simțiți nevoia să le primiți, desigur. Acestea au fost informațiile pentru această parte a doua a acelui videoclip. Dacă ai rezonat și te-au ajutat într-un mod benefic, simți că te-au ajutat aceste informații, apasă butonul de like. De asemenea, te invit să te abonezi la canalul meu dacă nu ai făcut acest lucru încă. Tuturor vă mulțumesc pentru toate aprecierile și cum mă învăluiți în multă, multă energie pozitivă prin intermediul like-urilor și al comentariilor pe care ador să le citesc. Vă mulțumesc, vă mulțumesc, vă mulțumesc tuturor pentru că mă urmăriți. Și încă o dată mulțumesc din suflet tuturor abonaților mei.
Pentru că v-ați abonat și pentru că sunteți alături de mine pe acest canal. Vă îmbrățișez cu mult, mult drag pe toți și pe toate și vă doresc o zi minunată!